Și spune-ne acum, Amalia, o cauți, o identifici, îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Marcela. O să vorbesc mai tare ca să se audă și pe înregistrare mai tare. Cum o percepi pe Marcela, Amalia? Am găsit-o într-o cameră de apartament. E undeva la parter, apartamentul la parterul unui bloc cu 4 etaje. Camera din fund, îmi vine să zic, ultima cameră. E o energie densă, o ceață negricioasă, foarte mulți țânțari, foarte multe muște, foarte multă umezeală, foarte multă mâzgă pe jos, un pat în mijlocul camerei. Pe ea o văd între pat și geam stând jos, iar în colțul celălalt percep un demon gardian. Îl cheamă Zaluh. De când te aflai acolo? Predominant din viața asta. Cu ce ocazie? Poate să ne arate scena cu ce ocazie a ajuns în supravegherea lui? Stă în fund cu picioarele ridicate, cu genunchii ridicați așa, cuprinși de palmă, și e ca și când își spășește o pedeapsă. Demonul mi-a răspuns până acum. Dar ce a făcut? Mai știe demonul ce a făcut ea? Deși spășește această pedeapsă? A avut frecvența necesară pentru a fi primit în câmpurile ei, în spațiul ei, în atmosfera ei, în tot ce ține de ea. A făcut ceva incompatibil cu fericirea, bucuria, da? Să înțeleg, cu liniștea și armonia. Avea un sentiment de neputință, avea un sentiment de inferioritate, avea un sentiment de saturație, avea un sentiment de scârbă, de ură, de ciudă, de mânie, de comparație. Și pentru asta a fost pedepsită? Motivul poprice pentru care el a putut să vină în momentul când a fost trimis către ea. Așa, iată o informație foarte importantă. Oameni buni, atenție la starea pe care o aveți, că tot am vorbit în ultima vreme și am postat pe pagina mea. Starea, frecvența contează foarte mult în libertatea noastră și în evoluție și în tot ce vreți voi. Așa, deci avea o frecvență potrivită pe care el a mirosit-o și s-a simțit atras, da? Da, a fost trimis. Da, dacă nu avea frecvența asta, putea să fie el trimis Corect, se că nu întorcea nimerea. înapoi. Se întorcea înapoi. Despre asta este vorba. Foarte bine, Amalia. Hai să vedem ce mai vrea să-ți arate. Că starea ei este asta, preponderentă, se pare. Corect, dar spune că el nu vrea să-mi arate nimic, doar că i-am aflat numele și pot să-l întreb absolut orice, este obligat să-mi răspundă. Sigur că da, prin voința Marcelei, iată, este obligat tot ce se află în câmpul ei să răspundă și să asculte comenzile Marcelei, pentru că ea acum și aici dorește să-și recupereze, să înțeleagă întâi ce s-a întâmplat de-a lungul istoriei ei, să vadă, să elibereze și să conștientizeze și să-și recupereze toată energia și puterea înapoi, așa că Marcela îi comand să stea nemișcat și neclintit, să răspundă eventual la întrebări dacă îl vom întreba. Dar deocamdată nu îl vom întreba pe el. Spune-ne, Amalia, câtă energie a sufletului, că nu avem nevoie de el, spune-ne câtă energie a sufletului are Marcela. Fluctuează între 32 și 37. Câte vieți are? 622 mi-arată. De unde vine? E o combinație între Venus și Sirius.
De ce a venit pe pământ? Pentru a experimenta fizic Matrix. Mhm. Curiozitate, într-un cuvânt. Mai știe dacă și amintește dacă a experimentat, dacă e mulțumită de ce a experimentat până acum? Oarecum, da, este mulțumită, doar că a început să devină curioasă și cu cât devine mai curioasă, cu atât nu mai are răspuns la întrebări. Păi nu mai are răspuns la întrebări pentru că intrând în Matrix nu prea și-a mai păstrat memoria, da? Și de asta i-a și scăzut frecvența pentru că nu e mulțumită de ceea ce poate să realizeze. Nu-și îndeplinește planul, probabil. Nu-și îndeplinește misiunea, pardon. Hai să vedem care este motivul pentru care ea se află în această situație și iată... Blestemele și autoblestemele, dar totodată și magia neagră trimisă, conștient și inconștient asupra ei. Magie neagră, n-aș spune neapărat făcături de magie neagră, aș spune mai degrabă gânduri cu ură la adresa ei, care pot fi numite magie neagră. Păi dacă ai văzut asta, hai să vedem dacă și soacra ei a procedat în acest fel în această viață, pentru că iată, Păi ea ea o i-a bănuia. trimis. Ea o bănuia. Aha. Ea i-a trimis, da? Dar nu mi-arată în mod implicit făcături, cât mi-arată foarte mult gelozia care a avut-o față de ea în momentul când băiatul ei a decis să se căsătorească cu ea. A fost genul de mamă care efectiv n-a știut să facă și nu știe să facă diferența între copil mic și copilul mic care a devenit un bărbat adult. Care poate să ia decizii A singur. devenit foarte geloasă, adică ea ca mamă nu acceptă nicio femeie în viața lui. Niciuna nu e prea bună pentru el, niciuna... E ca și când se simte abandonată și s-a simțit abandonată în momentul în care copilul ei s-a căsătorit. Tocmai de aceea nu neapărat că avea ceva cu ea, pentru că și dacă n-ar fi fost ea, spiritul meu spune că oricum ar fi fost alta. Și la fel pățea. Gelozia ei la fel se manifesta. Ori ea dacă își păstrea frecvența înaltă și nu-i păsa și trăia frumos și reușea să comunice. Altfel era situația. Era alta situația, dar necunoscând și neînțelegând aspectul ăsta și modul de, da, că noi nu am avut deloc educație corectă în acest sens, încă de mici, știam cum să ne comportăm. Soacra ei i-a adus în față, spune spiritul meu, multe butoane pe care ea trebuia să le deschidă și să le închidă definitiv. Adică, cum spunem noi pe pământ, examene. Ni se oferă niște examene, dacă le trecem bine, dacă nu, cădem. Și Corect. le repetăm. Și le repetăm. Aceleași stări, aceleași persoane, aceleași situații. Și ea n-a privit-o, nu și-a privit soacra niciodată cu o compasiune adevărată, pură, sinceră. Și ea și-a privit soacra ca pe un ghimpe, adică la un moment dat a fost ura de ambele părți trimisă și emisă. De acolo și mâzga asta de care este înconjurată ea. Nici soacra nu stă prea bine din ce percep eu aici. Da, și probabil și o relație karmică s-a acumulat. Dacă au fost relații karmice între ele două. S-au mai întâlnit în alte vieți. Au fost și dușmance, au fost și prieteni și au devenit dușmance, adică da, în fiecare viață a fost câte o chestie din asta tacită între ele și la un moment dat a bubuit. Bine, hai Marcela, atunci să vedem cine sunt și prietenii tăi din astral și cei pe care cu care te-ai împrietenit din lumea nevăzută și te rog să chemi acum în gândul tău toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele tuturor celor pe care i-ai întâlnit, cărora le-ai dat acordul din necunoaștere, din neatenție, din neîncredere în tine, neputință și așa mai departe, pe care, iată, ni le pierdem când intrăm în Matrix.
și ne căutăm sprijin pe alte lumi și iată pe unde nimerim să ne scadă frecvența și implicit energia. Chemi acum toate aceste entități să vină cu toate aceste contracte ca să înțelegi și tu tot ce s-a întâmplat în trecutul tău. Cât număr până la 3, toți sunt aici cu toate aceste contracte. 1, 2, 3. Satan, Iahve și primul om. Satan are pe dezamăgire, deznădejde, depresie, deconectare, deznodare și apatie. Iahve are pe cedare, confuzie, boală, durere, suferință, trauma pierderii, separarea. Primul om are pe neiubire, pe căutare, pe absență și cel de Matrix. Și mai sunt reptilieni foarte mulți, ca și subcontractanți. Ăștia au împins-o de câteva ori, adică a avut grijă să întocmească punctele contractuale întocmai. Da. Iată că nu facem ce vrem noi, da? Bine. Marcela, îți imaginezi un foc purificator lângă tine, pe frecvență corespunzătoare, astfel încât să se ardă toate aceste contracte din scoarță în scoarță, acum pentru totdeauna, ca să-ți poți recupera toată energia pe care ai lăsat-o acestora prin influențele lor și cât număr până la 3, dai comandă ca toate aceste contracte să fie aruncate în focul purificator, acum pentru totdeauna. 1, 2, 3. Și toate aceste contracte le vizualizezi cum se ard în totalitate. Da. Și A mai rămas demonul ăsta. Demonul ăsta pe acorduri sau cum se cheamă? Permisiuni, accepturi, acorduri. Rugăm partea mentală și partea legăminte, jurăminte și autoblesteme. Pe care probabil le-a folosit, da. Le-a folosit și ea, sigur, că da, sub îndemnul, sub influența lor cândva în alte vieți, că altfel nu apăreau acum. Deci, cureți, acum alegi, Marcela, că refuzi să mai predai în continuare copiilor, nepoților tăi, familiei tale, aceste programe, anulezi, destructurezi tot ceea ce ai creat, toate înțelegerile cu ei, toate creațiile pe care le-ai făcut în acest fel și că nu mai ai nevoie de ei, refuzi să mai colaborezi cu ei și îi rogi să plece de unde au venit, cureți câmpul și închizi în urma lor portalul, acum pentru totdeauna ai scăpat de ei. Da. Acum, Amalia, hai la scanare să vedem ce i-au lăsat aceste entități. Stai să curăț totuși și camera asta, că e... În casă la ea camera asta. Ce cameră? Un dormitor. În timp ce curăț camera asta, tot îmi apare ca un fel de ulcică de pământ. Zici că e vază, dar mai degrabă ulcică. E... Parcă tot văd soacra că i-a dat-o. Tot mi apare că i-a dat. Marcela, ți amintești ceva? Ți-a dat soacra vreun vas? Îl ai și acum? Ai vreun vas pe undeva? Rămâi acolo. Nu știu. Înainte de divorț ne-a dat 3 ani la rând o strachină și o
oală de pământ. Eh. Și Le mai ai și acum? le-am aruncat, el insista că vrea el să mănânce în ele și ultima dată a pus niște caramele cu niște chestii și el le-a mâncat și după aceea s-a schimbat radical. Zicea că sunt pentru fetiță. Da, se explică acum. Dar nu mai ai, da? Mhm. Nu, am aruncat tot. Bun, Dar împinge telefonul mai încolo un pic. Așa a preluat. Ok. Da, a preluat oricum energia, a rămas acolo stagnantă probabil. Mhm. Că a fost trimisă cu putere. Hai să curățăm atunci acolo. O parte am curățat, o parte la Este. sfârșit. Ok. Deci el oricum nu mai locuiește acolo, are dreptul probabil să curețe. Hai să-i vedem atunci corpul ce mai are de eliminat. Are un cerc. E ca și când o parte din cerc e în cap, partea cealaltă de cerc e sub picioare. Știi? E băgată în cercul ăsta. E suprimare. Suprimarea câmpurilor. Nu se poate expanda. Nu se poate încorpora, îmi vine să zic. Nu se poate întrema. Nici în fizic, nici în energetic. De acolo și durerea de cap. Dar nu neapărat de cap. Ca și când ai avea o bentiță care te strânge pe cap. Așa, și pe tâmple. Da, scoatem tot, aruncăm în focul purificator și ardem acum pentru totdeauna toate aceste creații. Îi percep ca un fel de pilitură de fier între dinți. Pe lângă faptul că îi mănâncă smalțul dinților, îi afectează și gingia și rădăcina dinților. Putem să o încadrăm la implanturi, spune spiritul meu. Ok, îl scoatem atunci. Pilitura asta e pusă acolo cât să nu vocalizeze, cât să nu verbalizeze prea mult. În special să nu riposteze. Da. Să tacă și să sufere. Uh-huh. Așa le place lor, da. Da. Dezechilibru chakra gâtului, chakra plexului solar, chakra plexului solar, elementali. 4. De aici lipsa ei acută de energie. Gata, i-am scos. Dezechilibru chakra sexuală, la fel, elementali. 3. Chakra cordon la chakra e sexuală. Dacă am știut ce face soacră, nu a făcut așa doar niște gânduri. Nu știu ce să zic, dacă neapărat a știut ce face. A fost puternică și s-a legat de... Cred că emitea ură și gelozie față de ea, încât o prindea bine pe ea. Da, smulgem tot de acolo, orice cordon cu ea. Chakra rădăcină. Energie preluată. Asta e energie preluată de la partener. Bila, meridianul bilei, blocat.
meridianul inimii blocat, meridianul stomacului blocat, al rinichilor blocat. N-are sens să le mai continui, Da. toate sunt blocate. Da, da, da. Ăsta, cum îi spune, îi percep urme de sucubi atât pe spate cât și pe abdomen. Știi ce sunt? Sau sucubii și incubii sunt demoni care efectiv fac sex cu umanii, deși pare deși pare energetic, unii dintre ei se pot materializa și în fizic, adică o femeie sau un bărbat, da, că la Da. ambii, E valabil pentru ambele sexe, da, da? chiar simt actul propriu-zis. Chiar dacă lor le se pare că visează, sunt doar hipnotizați, nu visează. Sau li se induce o transă puțin halucinogenă. Ăștia se pot și îndrăgosti, adică dacă le place energia sau le place, le face plăcere contactul, devin foarte violenți în momentul în care se îndrăgostesc. Da. Nu știu dacă zic bine, spune spiritul meu, îndrăgostesc, cât tind să devină posesivi. Posesiv, da. Da. Așa. Un implant în formă de pasăre în rinichiul stâng. De acolo și durerile care le are pe șold, de acolo și durerile care le are pe picioare, de acolo și durerile care le are în zona vaginală. Îi percep uterul foarte nefolosit, îmi vine să zic, foarte rigid, tare, inflamat. Și percep niște trompe destul de micuțe în comparație cu uterul ei. A fost și hibridată, percep. Și s-a văzut că a fost hibridată, dar au omis să șteargă amprentele. Ei trebuia să le șteargă sau cum? Ei trebuia să le șteargă, pentru că percep că uterul ei s-a inflamat atât de tare, tocmai ca să respingă hibridările. Era o formulă, să zic, care îi făcea rău și simțea și în fizic durerea și disconfortul. Cu siguranță n-au reușit, nu? Să facă... Ba da, au avut reușite, dar până la o anumită vârstă, după care n-au mai făcut aderență și au dezvoltat emoțional și au fost destructurați. Cu reptilienii a fost hibridată. Foarte multe larve astrale în stomacul ei. Și îi curăță spiritul meu acum. Mai era o chestie la inimă. Inima ei arată ca un măr, dar jumătate, partea stângă a mărului ăstuia, a inimii, este roșie, cealaltă jumătate este albă. De un alb gălbui, un alb murdar, pal. Aș zice mai degrabă bej. Ceea ce înseamnă că... Partea albă nu este irigată prea mult, iar partea roșie a fost folosită în exces.
dar folosit în exces pe minus, cum ar veni, pe emoții joase. Faptul că partea asta este atât de albă, asta nici nu emite în corp sânge, nu emite... Nu pulsează, nu distribuie sânge sau. Exact. Nu funcționează, ca să zicem așa. Corect. Este inertă. Este cum zic bine, este un mod în plus care îi creează ei oboseală. Da, e motivul pentru care ei creează Corect, oboseală. un alt motiv pentru care îi creează oboseală și faptul că și chakra plexului solar era terminată, nu se încărca. Da. A fost conectată la sursa falsă, este deconectată, dar nu s-a șters amprenta. E ca și când dacă cordonul ar veni acum, imediat ar face click. Știi? Îi trebuie doar câteva emoții joase. Și o îndoială că dacă nu e așa, dacă e altfel, și se agață iar de religii și alte alea. Da, e conectată cu sursa pură? A fost conectată, are amprenta conexiunii, dar tot așa are chakra coroană mai închisă decât ar trebui. Adică ea n-a simțit. Energetic, dacă mă întreb pe mine, funcționează și a funcționat din ce are. Nu s-a încărcat, n-avea cum și pe unde să se încarce, pentru că inclusiv sub tălpile ei, la fel, sunt centri blocați. Deci nici energia Pământului, nici magnetismul Pământului nu ajunge. Adică ea nu se încarcă pe nicio parte. Da. Doar cu rezerva pe care a avut-o s-a hrănit. Prin centrii palmelor s-a mai încărcat, poftim. Dar puțin. Și uite că am găsit un păianjen pe spatele ei și a depus și ouă și pe coloana ei. Îs prinse de niște nervi. Ouăle astea sunt prinse inclusiv de măduva ei a spinării. Ăștia de mult prinși sau în viața asta? În viața asta sunt. Dar păianjenul ăsta de obicei se atașează de gazde, își depune ouăle și după care pleacă. Sau pleacă și vine și apui înapoi. Dar cum să spun, pe asta am prins-o fix în fapt, cum ar veni. Vine la verificare din când în când. E puțin intrată în alertă, adică se vede că știe ce o așteaptă. Dar spiritul meu văd că o destructurează, nu o lasă. Păi sigur, foarte bine. Cu siguranță trebuia să fie avut dureri foarte mari de spate. Da, păi uite. Spate, de mijloc, de coloană, de mușchi. Da, eu n-am mai citit din punctele ei, dar uite, sciatic, fiere, vezică, bazin, picioarele, da, nu poate dormi noaptea, spate foarte dureros, mâncărimi în tot corpul, de la păianjenul ăsta, da. Da, și paraziții astrali. O stări de disconfort, dureri și alte situații de genul ăsta, da. Încă îi curăță spiritul meu și din interiorul, din măduva oaselor îi scoate foarte mulți paraziți astrali, dar și din intestine are paraziți atât în fizic cât și în energetic. Ăștia, cum să spun, provoacă mâncărimi, provoacă și usturimi totodată și câteodată pot provoca și alergii, ăștia care îi vreau acum aici. Dar e, cum să spun,
faptul că sângele ei nu funcționează atât de bine în tot corpul ei, e ca și când nu duce substanțe nutritive în toate organele ei. De acolo foarte multe dezechilibre ale organelor. Și plus de asta o văd foarte demineralizată. Mhm. Deci îi lipsesc foarte multe minerale din corp. Și ce mănâncă, dacă mănâncă, cu toate că, sincer, eu nu prea o văd mâncând, dar și dacă mănâncă, toți paraziții ăștia, e ca și când nu, mănâncă în gol, nu asimilează nimic din nicio vitamină care Se hrănesc ăștia, nu? o ingerează. Da, e ca și când e atât de demineralizată încât ar trebui să mănânce foarte bine, foarte bio, foarte sănătos și mai mult ca să poată să asimileze. Adică calciu, fierul, asta cum îi spune, Magneziu. inclusiv insulina, eu percep la limită, magneziu, beurile, silice, adică n-aș putea să... Cam toate. Deci mi-arată un tabel cu foarte multe și toate sunt cu minus. Toate sunt pe minus. Toate elementele îi cam Și lipsesc. faptul că, da, și faptul că se stresează și se auto-îngrijorează și are o stimă de sine Scăzută mult. foarte scăzută, la fel, o împiedică să facă aderență cu energia vitală a alimentelor benefice care le mănâncă. Deci nu asimilează aproape nimic din ce mănâncă. Deci când mâncăm, să mâncăm cu bucurie, să mâncăm cu convingere că ne ajută, să nu fim supărați, să nu mâncăm în silă, să nu mâncăm în... Da. Spiritul meu spune că e vorba de conștientizare și e vorba de centrare. De fiecare dată decât spiritul meu spune exact așa: meditația este foarte bună. De ce? Pentru că te centrează. În momentul când închizi ochii, te deconectezi de la stimulii exteriori. Dar sunt anumite persoane care efectiv nu pot să facă meditație. Nu pot și nici n-au de ce. De ce? Pentru că ele sunt foarte puține, spune, dar ele sunt acolo. A cumpărat o căpșună sau a cules o căpșună, să uită, o studiază, este acolo, o ia, o simte. Aia este centrare. Aia este ca și când onorează alimentul pe care îl mănâncă și se onorează în timpul ăla. Este în stare de prezență totală. Asta face toate meditațiile din univers. Faptul că ești acolo, faptul că vezi, faptul că simți, asta este pura experimentare. Da, să fii acolo cu totul când faci ceva, ca și când mănânci, ca și când faci orice, să fie acolo. Majoritatea umanilor mănâncă că trebuie să mănânce, doarme pentru că trebuie să doarmă sau doarme pentru că sunt obosiți sau spală că trebuie să spele sau și în timp ce spală ei se gândesc cum sa porumbul, cum pun stâlpul, cum leg via, adică ei nu sunt acolo prezenți. Cu energia 100%. Iar chestiile astea îi face să consume energie. Sunt împrăștiați și aproape că se scindează. Este un alt mod de a se scinda. Uite, mi-am adus aminte, am găsit azi o informație a Maria. Sucul de cartof crud este vindecător al stomacului, al gastritelor, al tuturor bolilor de stomac. Depinde. Eu știam că sucul de cartof crud nu e bun deloc, cartoful fiert, mă rog. E hrănitor, dar sucul asta spune și spiritul meu, depinde. Nu generalizăm. Are și cartoful rostului, dar dacă tot te interesează sucul unui aliment, sucul unui de asta o rădăcinoasă mi-arată, de fapt mai multe rădăcinoase. Îmi spune exact așa: de ce n-ai prefera sucul unei sfecle?
De ce n-ai prefera sucul unei urzici care are spectru larg și din care nu devii alergic? Băut cu ponderabilitate are efecte miraculoase. De ce n-ai prefera sucul unei păpădii? De ce n-ai prefera sucul unui salcâm? De ce n-ai prefera sucul unui soc? De ce tocmai cartof? Acum depinde și de persoane, pentru că au fost persoane care au declarat că chiar s-au vindecat cu suc de cartof crud, altele care au spus că nu au avut efecte. Exact cum ai spus tu, depinde de persoană. Sau probabil de convingerea cu care l-a consumat, sau cu atenția pe care a avut-o pe el. Și, dar amidonul nu face bine la toată lumea, spune spiritul meu. Mai ales amidonul crud. Hai, când îl fierbi, știu că fiert cartoful e o legumă sănătoasă. Cât de sănătoasă o mai fi acum, dar și copt spune. Și copt, mai ales copt. Și copt spune că e foarte bun, da. Unul dintre cele mai sănătoase, ca să zic așa, că restul... Și ție ți recomandă sucul de sfeclă și sucul de urzică, Ioana? Da, sucul de sfeclă mă irită pe gât pe mine și știu asta, dar nu... Îl combini, spune. Da. Hai să mergem mai departe, să vedem ce mai are ea. Ce spune exact așa. De unde convingerea ta că sucul de sfeclă te irită pe gât? Cumva că l-ai programat deja? Nu, pentru prima oară când l-am sau băut. ți s-a întâmplat odată? S-a întâmplat de câte ori l-am Ți s-a întâmplat odată și... Și o picătură, dacă iau tot. Da. Îți recomandă să-l combini. Cu apă? Să-l combini cu alt suc, nu cu apă. Spune că poți să-l combini puțin cu un alt ceai. Da, mulțumesc. Hai să vedem ce mai are ea de eliminat. Ca unde de formă i-a terminat ouăle astea, că de-aia am și stat atât la vorbă. A trebuit să-i adune din fiecare vertebră și inclusiv din măduva spinării. Și în intestine i-a curățat foarte bine intestinele. La câți paraziți astrale avea, mă gândeam să fie inflamate intestinele ei, dar o parte dintre ele erau inflamate, o parte erau foarte uscate, ca și când i-au mâncat tot ce era benefic în ele. Nu. Îi scoate unde de formă foarte multe. Adică, cum să spun, le scoate pe rând. Toate emoțiile. Astea sunt. De vinovăție că a făcut ce a făcut. Vinovăție, inferioritate, dezgust, ură, mânie, supunere, resentimente, supunere, inferioritate, absență, durere, disconfort, griji, tensiune, tristețe, regrete, autosabotaj, rezistența la schimbare, opunerea la singurătate, frica să iasă din zona de confort, frica de viitor, frica de bătrânețe, frica de neputință, nemulțumirea, durerea și supărarea eu mai scoate, durerea a scos-o. Îndoială. Și din ochi el a scos pe astea, îndoială, i-a mai scos-o din ochi și percep că îi mai scoate din ochiul stâng o lentilă. Asta o făcea să vadă oamenii răi. Asta o făcea să se îndoiască foarte mult de oameni. O făcea să creadă că întotdeauna
când primește ceva, trebuie să ofere mult mai mult la schimb. Sau și dacă primea ceva, o făcea să se simtă foarte datoare sau foarte îndatorată respectivului care îi dădea ceva. Da. Gata, nu... Bine, ce mai are dacă mai poate să Mi-a barat. Ok, a scos destule. Bine. Liniile de potențial de suferință. Scurește. Tot ce are proiectat acolo. Pe nedreptate. Nedreptate. Da. Nedreptate, comparație și abandon. Multe. Să curețe și să-și proiecteze acum, Marcela, să-ți proiectezi tot ceea ce tu îți dorești. Să ai o viață, în primul rând să ai un corp sănătos, ca să poți să-ți duci experiențele la bun sfârșit. Să te simți bine, să fii în armonie cu tine și cu întreg universul, cu familia ta, cu toate persoanele de acum încolo. Ești liberă, ești curată și să-ți creezi tot ceea ce e bine pentru tine, nu pentru alții. Să stai cu atenția pe tine, să poți să faci meditație, să poți să te aduni, să trăiești în frecvență înaltă și deconectarea și de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Entități și câmpurile lor, da. Da. Bun, terminat cu astea. Spiritul l-a chemat pe Iahve acum în afara Așa, de camerei noastre de lucru și da. i-a ordonat să distrugă toate ritualurile care le-a făcut, conștientă ea sau inconștientă ea, ei sau persoanelor din jurul ei. Da, pe cine a botezat, fete ei și așa mai departe. Ok, foarte bine. Inclusiv ăsta de cununie îi reamintește să-l destructureze. Da. Așa. Hai acum să chemăm persoanele din viața ei, care sunt în viață, inclusiv părinții, fiica, două surori, decenuși și socrii și soțul, fostul soț și toate persoanele, colegi, prieteni. La socrii n-a venit decât ea. La socrii n-a venit decât soacra? Ai zis? Sau? Soacra trăiește, da, doar soacra trăiește, ok. Doar soacra trăiește, să vină toți cei în viață și să curețe toate cordoanele. Acum, Marcela, îți propui că dorești aici și acum să decreezi tot ce ai creat pe aceste cordoane cu ei, din toate timpurile în care ai cunoscut până în clipa de față, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, tot ce ai creat destructiv la adresa lor le-a plăcut. Acum curezi cu această vibrație înaltă în care ești, cu energia curată. Curezi toate aceste cordoane. Îi eliberezi și te eliberezi. Îi ierți și te ierți. Îi accepti și te accepti. Sunt experiențe, au rămas în urmă, acum ești un nou născut în care ești puternică și creatoare și capabilă să creezi tot ceea ce tu îți dorești. Le transmiți și lor informații, să-și caute calitățile, capacitățile, valorile lor în adâncul sufletului, să-și cheme spiritul ca să poată colabora, e singurul care îi ajută cu adevărat și iubește sincer. Și curezi toate cordoanele și spune-ne dacă vezi ceva deosebit, Amalia, înainte să taie cordoanele. Da, fiica ei vrea să știe, deci, da, hai, spune tu ce vezi și apoi te întreb. Fiica a preluat foarte multe programe de la mama ei, a preluat foarte multe frici, iar fiica stă foarte prost la capitolul acceptare și iertare. Da. Are o suferință tăcută care, cum să spun, dacă va persista în suferința asta, e ceva de genul, va ajunge foarte nefericită.
se consumă foarte mult pe interior și deja dacă te uiți în fața ei, la fața ei, se citește tristețea pe chip. O tristețe combinată cu un fel de nervozitate. Ai văzut când taci și le ții în tine, când te enervează orice și o muscă, dacă Izbucnești. exact așa e. Parcă da, parcă este o Nemulțumită sticlă tot de timpul. cu acid și dacă puțin i-ai desfăcut dopul, bubuie. În schimb, mă uitam la soacră. Nu vrea să-mi spună ce viață a avut ea pe pământul ăsta acum de când s-a născut, actuala. Dar o percep foarte nefericită. Parcă copilul ei a fost singurul lucru bun în viața ei. Eu așa o percep. Fiind singurul lucru bun din viața ei, s-a atacat atât de excesiv față de el, încât, cum să spun, și o muscă dacă se așează pe el, deja O irită. exact comparația asta mi-a dat acum, e ca și când mai are puțin și face infart, ca nu cumva să-i atingă copilul. Adică, da, am zis foarte bine, este genul de femeie care bărbatul ei îl vede încă un copil, un bebeluș din ăla care trebuie să-l protejeze excesiv. E exact ca o mamă de aia care naște și nu lasă pe nimeni până la 1 an jumătate să-i pună nimeni mâna pe copil. Așa e și ea. Da, ți-am spus, văd atașamentul ăsta excesiv față de ea, pentru că eu văd energetic că este singurul lucru bun din actuala ei viață. Da, din cauza asta s-a ajuns. Chiar dacă o fi părut ea foarte fericită în căsnicie sau chiar dacă a părut ea foarte mulțumită și că ea taie, ea execută, ea așa, în realitate și după cortină mie nu-mi dă senzația asta deloc. Da. Părinții ei îi percep oameni normali, cu supărări, cu dureri, dar îi percep puțin, au maturitatea aia bunicească, nu știu cum să spun. Au oarecare înțelepciune. Da, au așa și puțină blândețe și puțină gingășie și puțină seriozitate și acum râdem, când stăm serios, adică nu îi percep. Bine. Să transmită, da? Ca și karmici, toți sunt karmici, dar nu este karma aia neapărat urâtă, grea. Este mai mult o karmă de, hai să zicem, de acomodare, de acceptare, de și Marcela, dacă ar fi avut puțină înțelepciune, să se pună și să privească puțin din prisma lor, n-ar mai fi suferit atât. Marcela le-a luat personal, le-a luat în afronturi, spune spiritul meu. Deci a considerat fiecare gest neplăcut. N-a fost ceva cu dedicație pentru ea, n-au avut ele o legătură prin care soacra să se răzbune în viața asta sau ceva de genul. A urât-o, soacra urăște pe toată lumea care atinge copilul. Asta zic, nu dar doar nu că a avut cu ea în ceva. mod voit. Corect. Da, deci n-a avut ceva în mod special cu ea. Da. Și eu, dacă aș fi fost și aș fi pus mâna pe ea, m-ar fi urât de moarte. Adică ceva de genul e comoara ei. Pe comoara ei nu pune mâna nimeni. Da. Da, și da, o aud că spune că și l-a dorit lângă ea, nu și l-a dorit lângă altă femeie. Adică, cum să spun, răutatea asta a fost și în mod conștient, dar, cum să spun, din punctul ei de vedere are o scuză, e copilul meu și doar atât. În baza contractelor ea nu pe poate care le să înțeleagă că a crescut. Că nu face că așa din senin. Are și ea motivele ei adânci, ca să zic așa. E treaba ei. Bun, Marcela a înțeles. Spune acum că l-a pierdut de atâtea ori. Iată. Că l-a pierdut de atâtea ori. În schimb, acum când
încât când l-a regăsit, nu vrea să-i mai dea drumul. Da. Da, e de înțeles. E fiecare cu suferința lui, cum se spune. Ok. Să-i transmiți informații, Marcela, că o ierți, o accepti, o înțelegi, o eliberezi și te eliberezi acum pentru totdeauna. Să aibă puterea să înțeleagă tot ce îi se întâmplă și să cheme spiritul să primească sprijin ca să se echilibreze și ea și să se elibereze atunci când va putea. Și fiicei la fel, să șteargă ranchiuna, ura pe care o poartă tatălui, să îl ierte, să-l accepte. Ca să poată să se înțeleagă cu el, este nevoie să îl ierte, să-l accepte și să-l elibereze pe cordonul ăla, să nu mai îi poarte atâta. Că iată, motivele necunoscute îi determină pe oameni să se comporte într-un anumit fel. A tăiat. Bine, hai și cu transgeneraționalul. Cine este? Are un frate care a murit. Altceva nu mai întâlnesc. Bine, socru care e așa. Și mă rog, bunici strămoși, străbunici strămoși ei toți. Să vedem. Dar socrul nu e intrat neapărat la transgenerațional lui ei, îl văd puțin într-o parte. Da. Să-i transmită și lui iertare și acceptare, da. Ca să nu rămână legată de el pe viitor. Exact. Adică văd că curăță și cordonul cu ea și cu fratele ei. Fratele ei îl percep puțin câteodată glumeț, câteodată foarte serios, câteodată foarte melancolic. E ca și când râde, dar nu știe de ce râde și nu știe de ce stă serios și nu știe unde se află. Astea fracțiune de secundă, toate într-una. După aceea zice, îți dă partea cealaltă, iar râde. După aceea zice, hai că am glumit, tu chiar m-ai crezut. Îmi spune că și-a ales o moarte pe cinste. L-a bulversat puțin, dar încă e în starea, nu știu dacă să râdă sau să plângă. Pe o parte l-a entuziasmat, pe o parte l-a traumatizat, pe o parte n-ar mai repeta-o, pe o parte bine că a repetat-o și că a trecut-o în CV. Iar pe transgeneraționalul ei foarte multă umilință, foarte mulți strămoși de ei au pierdut nu doar lucruri, ci și pământuri. E ca și când au fost dați la o parte, e ca și când au fost împinși după pământul lor. Forțat li s-au luat lucrurile astea. Foarte mulți suferă pe tema asta. Se simt nedreptățiți. Simt că și-au pierdut munca. Da. Trimite-le, Marcela, destructurare tuturor emoțiilor create de tine la adresa lor, atâta poți să faci, să-i faci să eliberezi din punctul tău de vedere, să decreezi tot ce ai creat greșit la adresa lor atunci când i-ai întâlnit, în toate timpurile și spațiile. Trimite-le lumină, iubire, înțelegere, acceptare a tot și toate, ca să poată să le elibereze, trebuie să accepte tot ce li s-a întâmplat, să se deconecteze de tot ce a fost lumesc, pământesc, să se elibereze, să-și caute spiritul și să-și amintească în adâncul sufletului lor să caute și să-și recupereze valorile, capacitățile, ca să se poată recrea, reorganiza în următoarele experiențe, să-și amintească de sursa de unde au venit și așa mai departe.
și apoi să tai cordoanele cu ei, îi eliberezi, te eliberezi, i-ai iertat, te-ai iertat, i-ai acceptat, te accepti așa cum sunt, cum ești liberă și sunt liberi toți. Au mai fost tăiate cordoanele, că ea a mai făcut tot felul de terapie, Amalia. Și hipnoze și... Cu strămoșii nu văd că au fost tăiate. La vii, hai să zicem la vii. La vii s-a văzut că unele dintre ele, da, au fost tăiate. Dar s-au refăcut, nu? Da. Ah, că mai erau, înțeleg. Bun. Da. Da, emoțiile ei de joasă vibrație în care era, iată, probabil ea a colegat-o, a relegat-o, nu? Oriunde te gândești, crezi conexiune. E ca și când te prinzi de locul respectiv sau de persoana respectivă. Ca și când arunci ancore. Chiar, bine că mi-ai amintit, uite-te cu cordoanele cu care a fost conectată cu terapeuții, inclusiv cu... Le-am tăiat și pe alea. Da, au fost și acolo. Ei, da? Bun. Da, e eram curioasă dacă a făcut, să nu-i dau numele. Da, acela cu nume bineînțeles, renumit, da? Nu dau nume, bineînțeles. A avut cordon, da? Da! Cum să nu? Special le ține, nici nu le... Chiar dacă știe să se deconecteze, nu se deconectează, cred. Că se hrănește prin... Da, în sfârșit, e problema fiecăruia, inclusiv femeile la care a fost. Bine, s-au tăiat toate legăturile. Hai să-i chemăm spiritul. Marcela cheamă spiritul și spune că dorești acum și aici să rămână, să vină cu tine, să vină lângă tine, îl accepti, te-ai iertat, te-ai acceptat, să vină să experimentați de acum împreună, e singurul care te iubește, în care ai încredere, refuz să mai colaborezi în defavoarea ta cu tot felul de lumi necunoscute, neștiute, și îl iubești și îl respecti și vrei să te inspire, să te ajute, să te susțină energetic, informațional și așa mai departe. Și roagă să te atingă pe corp, să vedem dacă percep ceva și ne spui dacă percep, dacă nu, nu e nicio problemă, mergem mai departe. Amalia, nu știu, m-a luat de mijloc, nu știu, că am simțit ceva în zona bazinului. Da. Iată, vezi că dacă ești relaxată, ai perceput bine. Hai acum să-ți imaginezi, Marcela, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc în centrul pământului și te conectezi tu acum, Marcela, cu energia pură a pământului, atâta timp cât experimentezi pe pământ. Rămâi conectată cu această sferă puternică și benefică de energie a pământului, cu iubire și recunoștință, după care te deconectezi când vei pleca, așa încât să fii liber. Dar acum ești un canal de energie și te încarci în tot corpul tău, toate celulele tale, toate câmpurile tale, cu această frecvență puternică, cu încredere în tine, cu iubire, cu putere, până în centrul capului. Și de acolo, Marcela, un alt fascicul de energie se extinde și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale, cu care te conectezi acum și îți cauți matricea originală cu toate valorile tale. Îți amintești de acum încolo, o să începi să-ți amintești toate capacitățile, toate calitățile, toate valorile tale, iubirea ta, voința ta, puterea ta, încrederea în tine, respectul pentru tine, libertatea, dragostea, această iubire adevărată, necondiționată, da, pe care să o folosești în favoarea ta, și te întorci înapoi și te reconectezi cu energia sufletului deja existentă, activezi toată memoria și puterea inimii,
accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporție corespunzătoare pentru tine. Și acum, Amalia, dacă este nevoie, echilibrarea emisferelor, dreapta cu stânga, să-și limpezească mintea, să mai scoată tot ce mai are de acolo, programe mentale nebenefice, limitative, și să-și echilibreze întreg corpul. Da, asta fac. Așa. Apoi extindem energia, curățăm și câmpurile de orice La inimă m-am uitat. Da. Da, Am acolo era simțit acum nevoie. la Da. inimă. Ai simțit, Marcela? Da, La și inimă. la cap. Întâi la cap și după aceea la inimă. Foarte bine, uite ce bine percepi. Bun. S-a reglat, s-a reușit toți centrii energetici? Mai am, Mai ai? Bun, te mai las. mai am la meridiane. Mhm. Percepi, Marcela, cum se lucrează? Da, am simțit în tot timpul. Și în special la gât o fâlfâială. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei, da? Da, 100%. Pălpăiala e vortex. Da, de la vortex. Mhm. Da, sau... Probabil că sunt prea slăbită Și de asta percepi așa bine, da? S-au Da. reglat centrii energetici, au început să funcționeze. Mhm. Da. Bine. Să sperăm că Și de la data picioare asta... acum. Am mai simțit o durere mai acută în gamba stângă la un anumit moment. Tot se făceau curățări, probabil când au extras din talpă spiritul. Vezi că acum Eu iarăși am îți face la notat picior. spirit. Să sperăm că de data asta o să percepi schimbări în corp, Marcela, și o să te simți bine. Cu siguranță. Așa. Gata. Bine, ce mai avem acum? Ziceam să curățăm și câmpurile de orice amprentă, de orice așa, dacă este nevoie, și să se asigure că câmpurile ei vor constitui protecție totală și permanentă de acum. Și să mergem la robinetul curățat casa, pardon. Curățat casa și... S-a integrat suflet, spirit, minte? Nu Nu. știu, nu s-a integrat. Am acceptat, Nu. ne-am oprit acolo la inimă și acum Să-i lucrez. Da, ne-am oprit acolo. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Da. Are de înțeles bine. Acum mergem la curățarea casei, da. Un portal i-am închis și acum văd că începe să curețe foarte, foarte, foarte bine camera aia. Toate obiectele, tot spațiul, pereții, de toate înregistrările trecutului ei, cu noua energie, destructurează tot, pentru că este mult mai puternică energia prezentă, actuală, în care se află acum, decât tot ce s-a întâmplat, tot ce a implementat ea până acum, acolo. E posibil să aibă icoane în casă. Icoane sau cărți de rugăciune sau ceva cu tentă religioasă. Probabil că ea Mai am o rămas. icoană primită de tată cadou și cărți, da, mai sunt din Păi astea. mi-ai spus că le-ai adunat o pe toate Biblie, da. ieri. Ai spus că le-ai adunat pe toate și le-ai dus. Ale mele, da, dar asta e primită cadou de fetiță, da. Păi,
Tot în casa O ta să le suna și dau. tot prin fata ta sunt. Da. Ah, îmi pare rău când aud așa, Nu, da. pentru că nu se face lucrarea ca lumea, știi, și asta nu-mi place. Da. Nu, da, Ioana, se face, spune spiritul meu, decât că cu siguranță mai are de învățat, exact așa spune Ioana, cu siguranță mai are de învățat. Este o experiență de la care nu putem să o sustragem, dar toate portalurile care se deschid pe tentele religioase, cruci, mir, Biblii, cărticele, icoane, nu putem să le sigilăm, doar le închidem. Acestea, prima emoție joasă, se pot redeschide foarte repede. Și chiar dacă n-ar fi emoție joasă, cu timpul tot se redeschid, adică nu merg sigilate permanente sau, de exemplu, să le transform într-un simplu obiect. Deci trebuie să ne descotorosim de ele. Mi-am adus aminte, Amalia, mi-a venit o idee zilele astea, apropo de, am și eu o problemă cu oglinzile din cameră. Dacă aducem un ghiveci, un buchet de flori și ținem permanent în fața oglinzii, mai are efect de portal? Da. Mi-a venit ideea asta zilele astea. Da. Nu anihilează, eu știu că florile, viul, vegetalul, are putere să mai anihileze din influența oglinzilor, ferestrelor. Probabil de asta se țin flori la fereastră, da. nu știu ce să zic. Așa mi-a venit o idee pe la urechi. Da, spiritul meu spune exact așa. Hai să nu confundăm. Toate oglinzile sunt portaluri, dar nu toate sunt deschise. Deci nu toate oglinzile sunt deschise ca și portaluri. În schimb, dacă noaptea te duci și privești în ea când conștiința colectivă este adormită, poți să deschizi foarte repede portalurile. Bine, cu voință poți să faci orice și cu orice obiect, da? Nu. Spiritul meu zice exact așa, nu-mi pune vorbe în gură, pentru că n-am spus cu voință. Am spus, dacă noaptea te duci și privești în ea, când conștiința colectivă este adormită, de ce majoritatea bântuirilor sau majoritatea fenomenelor paranormale se întâmplă noaptea? Pentru că este conștiința umană adormită. Este liberă, e ca și când e trecere de colo până acolo. De ce ziua nu le simți? Bun, asta da, o știam, dar pe mine mă interesează dacă... Nu păcălești. Nu toate oglinzile sunt portaluri, dar adică care sunt portaluri? Care sunt deschise în mod special sau că vin din fabrică, sunt noi oglinzile, na? O bagi în casă. Cum se deschide portal singur așa? Oglinzile sunt cele mai periculoase portaluri, dacă mă întreb pe mine, o oglindă portal este mai periculoasă ca o oglindă icoană. De 30.000 de ori. Ca un tablou icoană? O oglindă, exact. Un portal icoană, scuză-mă, un portal icoană, da. E o poartă. Da? E o poartă, e o trecere. Da. Făcută de acel ceva pentru o respectivă entitate. Bine, că intră mai multe entități, pe acolo e partea a doua. Și oamenii se mai roagă, dar și acceptă și intră și mai ușor? Da. Corect. Dar portal oglindă, ai trecere în toate dimensiunile posibile și imposibile, în special ca suflet. Tocmai de aceea entitățile fac tot posibilul să te facă să folosești ca portale oglinzi. Este foarte mult de discutat pe tema asta, dar sunt foarte periculoase. Poți să ți oglindă în casă, spune spiritul meu, fără nicio problemă. Nu este recomandat să te vezi noaptea când dormi în ea. Dar se poate închide acest portal într-un fel, dacă ai o oglindă în felul ăsta? În fiecare seară poți să o închizi și te voi învăța eu cum să o închizi. Nu este absolut nicio problemă. Dacă tu nu o deschizi, mai e nevoie să închizi? Ea este deja un portal, chiar dacă nu l-a deschis nimeni. Oricum se și atunci trebuie închis în fiecare seară. Ai zis cu lumina albastră odată. Oglinzi.
oglinzile, le închizi, le sigilezi în fiecare seară. Dacă vrei să fii în siguranță și să nu ai Și dimineața niciun fel de le problemă. desigilezi? Se desigilează singure, sunt atât de puternice încât nicio protecție nu poți să o pui permanent pe ea. Am înțeles. Bine. Ai încercat să păcălești oglinda cu Da. floarea? Nu am încercat, încă n-am încercat, deși am avut un ghiveci la un moment dat în fața oglinzii și acum mă gândeam să mai îmi cumpăr unul, dar nu știam de ce și când am întrebat mi-a apărut oglinda în față. Zic, hai că poate păcălesc oglinda, știi? Da. Am înțeles, da. Păi hai am să vrut să te punem și la întreb. icoane cât un ghiveci. Păi să știi că o să probez să văd. Da, sigur, pun mai multe, de ce unul, dacă tot... Îți iei icoană? Nu mai lângă oglindă, am zis. Lângă oglindă o să pun la fereastră și că am oglinda lângă fereastră să pun un ghiveci. Sau mai multe ghivece cu flori. Ai manifestări în casă? Nu, nici vorbă. Dar după ce mi-ai spus tu că oglinda așezată așa poate să fie un portal, de atunci am început să mă gândesc ce remediu să fac, că n-aș vrea să-mi scot oglinda, că de-abia am pus. Da, nu, stai liniștită, dar dacă vrei într-adevăr să vezi dacă e un portal, după ce închidem sesiunea, te învăț eu o chestie care să o faci în oglindă, să-ți dai seama dacă e portal sau nu. Eu nu cred. Eu, dacă mă întreb pe mine, eu sunt convinsă că nu este. Dar dacă tu mi-ai spus așa... Ok, dar dacă te sperii, nu o faci. Deci te gândești foarte bine. Aha, deci dacă te sperii, nu o faci. Aha. Că poate să apară ceva, și după aia mă șochează. Nu neapărat. Nu neapărat. Este senzația pe care o vei simți. Nu neapărat că ți apare vreo figură sau ceva de genul, dar vei simți o senzație atât de intensă dacă este portal, încât vei simți că te zguduie așa ceva pe interior. Și nu neapărat că ar fi o entitate acolo, cât simți o energie specifică. Da. Voi vedea. Se pare că eu mi-am cam închis toate porțile astea ca să nu mai simt și să nu mai văd, să nu mai aud nimic, și de asta nu mai vreau să cred în chestii de genul ăsta. Așa. Liniște, că le redeschidem, spune spiritul meu. Dacă voi simți nevoia deocamdată. Sunt liniștită în viața asta, am fost liniștită. Am stat și eu liniștită în viața asta. Decât așa pe alături am acționat. Indirect, ca să zic așa. Curățat casa, robinetul abundenței. La Marcela. Nu-l percep să fie închis, percep mai degrabă că nu sesizează ea, exact așa spune spiritul ei, nu sesizează oportunitățile care îi vin. Deci de curs scurge, doar că nu vede atât de bine, nu simte atât de bine, oricum era distrasă de toate emoțiile acelea care le simțea, dar va vedea rezultate. Super. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 99. Da. Să scoată orice îndoială. Hai să-i dăm nu știu dacă am scos îndoiala, dar îndoiala cred că... Frica. Îndoiala a scos-o din ochi. Frica. Așa. Frica mă mai are. Să scoată oriunde ar fi ascunsă orice frică și să vedem și conștientizare cât are. 73. Bine. Mai lucrează cu mentalul, mai face exerciții, afirmații, meditații. Câte zile are metabolizare? 14. Bine. Cum te simți, Marcela? Ești bine? Sunt bine, da. Când ați vorbit despre oglinzi, că am avut și o perioadă în dormitor. Așa. Și simțeam cum mă vlăguiesc, că mă vedeam în oglindă, îmi zvâgneau ambele tâmple de numai și urechile și ce chestie, da, și le-am... Dar nu știai, nu? Acum portal. Ba da, am aflat și mi-am pus ceva cât mă vedeam eu în ea, că mă vedeam așa în pat
și mi-a pus o chestie, de-am acoperit-o până la jumătate, de nu mă mai vedeam și ulterior Maria am zice că schimbat degeaba o mobila. acoperim, uite. Dar stai așa, tu Da, știai, da. când ai simțit asta, știai că oglinda e un portal sau ai aflat după ce ai simțit asta? După ce ai simțit agresiunile? Simțeam epuizarea și oboseala și nu-mi dădeam seama de ce. Și când Deci am nu știai, aflat, am atunci făcut legătură. după aia ai Nu aflat. știam, Ok, da, nu da. știam. Gata, am înțeles ce ai zis. Era și fiicei mele la fel și ea are chiar se proiectează, se vede. Și am spus, măi, scoateți-o. Chiar Da, că e spunea în că și fața fata se patului. simte cum se simte și are o oglindă în fața ei, în Da, fața patului, zici? Sau în da, da, lateral? da. Acum au dat patul mai așa să nu se mai vadă. Că dacă te proiectezi direct în ea, vă dați seama, noapte de noapte, Păi cred că cel mai bine ar fi fie cam îndoritor îi să nu place să existe se oglindă, privească dacă în e așa. oglindă. Da. Mhm. Nu mai este, da. Bine, hai să Da. terminăm aici că ne apucă dimineața. Acceptul de publicare dacă ne-l dai, Marcela. Da, cu siguranță, da. Mulțumim frumos, închidem aici. Mulțumesc și eu.